un copil care traversa strada cu bicicleta prin loc nepermis a fost lovit de o mașină a poliției aflată în misiune. Accidentul s-a petrecut pe strada Mușețelului, în cartierul 2 Moldoveni. Echipajul poliției se deplasa cu echipamentul acustic și luminos în funcțiune. Copilul a fost rănit ușor, acesta fiind preluat și transportat la Spitalul Județean de Urgență Călăraș pentru investigații medicale de specialitate. Mai cine este martorii? E notat, nu? La data de 21 iulie, în jurul orei 20, o autospecială din cadrul Poliției Municipiului Călăraș, care se deplasa la o sesizare prin Serviciul Național Unic pentru Apeluri de Urgență, cu semnalele luminoase în funcțiune, a surprins și accidentat ușor un minor în vârstă de 8 ani din Călăraș, care circula pe bicicletă și a ieșit în drumul principal fără să se asigure. În urma impactului, minorul a fost vătămat ușor. Polițistul, aflat la volanul autospeciale, a fost testat cu aparatul etilotest, rezultatul fiind negativ. În cauză s-a întocmit dosar penal sub aspectul săvârșirii infracțiunii de vătămare corporală din culpă.